Bună, dragii mei! Dumnezeu să vă binecuvinteze oriunde v-ați afla. M-am gândit să fac această filmare deoarece n-am făcut alta și am fost plecați la Cluj. Abia acum am venit și nu vreau să vă las fără filmuleț. Și așa o să mă străduiesc și în continuare. Deci vreau să menționez că și cât timp vom fi plecați în Franța, o să continui să filmez bine, nu cu filmări de aici, cu filmări de pe unde umblu, ceea ce fac. O să încerc să vă pun în fiecare zi câte un filmuleț, sau cel puțin a doua zi. Deci până la 2 zile, cel puțin. Dar o să încerc să mă străduiesc să vă pun în fiecare zi câte un filmuleț. Deci nu o să vă las să vă plictisiți. Dar nici nu aș vrea ca să vă plictisesc. Și am vrut să spun asta într-o filmare separată. În legătură cu plecarea în Franța, cine rămâne casa goală, că rămâne fără lemne, nu ne facem grija asta, pentru că casa nu o să rămână goală. Sunt camere de filmat în jur. Copiii o să vină pe aici. Și deci casa nu o să fie goală, plus că o să mai vină și copiii. Vecinul e aproape, peste drum, are... Da, avem vecini foarte de treabă și nu ne este frică că vom rămâne fără lemne sau fără altceva. Și mai scrie în Sfânta Scriptură că dacă Dumnezeu nu păzește o cetate, omul degeaba o păzește. Noi ne încredem în Dumnezeu și mergem cu încrederea în El. În rest, ce aș putea să vă mai spun? Că filmări o să mai facem, vreme frumoasă, dar am fost plecați, am găsit 20 de grade aici în bucătărie, am găsit 20 de grade. Cam simțit cu tremurul. Da, cum am simțit cu tremurul, deci să vă povestesc cum a fost cu tremurul de ieri. Am fost terminat lucru de până curte, de prin casă și am zis că să ne întindem și noi un pic și să mai citim, să socializăm cu soțul, fiecare cu citirea lui. Și la un moment dat mă întreabă soțul, tu miști patul? Și am zis că eu nu. Și eu când am văzut că el nu mișcă patul, el a văzut că eu nu mișc patul, amândoi am sărit ca așa, am zis că se mișcă patul. Și am sărit repede. Acum e un pic comică situație, de atunci chiar ne-am speriat și am sărit din pat, că ne-am dat seama că mișcă patul. Dar în prima fază nu ne-am dat seama că a fost cutremur, pentru că am zis, da, am bănuit că am zis că a fost cutremur, dar nu se mișca candelabru. Deci au fost câteva secunde și nu se mai întâmplat nimica altceva. Soțul a ieșit afară să vadă dacă nu au apărut ceva crăpături pe casă sau ceva, dar nu a fost așa puternic. Nu simțeam că se mișca... Patul s-a mișcat destul de tare, patul. Da, da. Bine, a fost o fracțiune, deci nu puțin. Da, au fost câteva secunde care ne-au făcut pe amândoi să sărim din pat, că se mișcă patul. Bun, asta am vrut să vă arăt. Timpul afară este foarte plăcut. Bine, Da, dacă aș putea să... Uitați ce bate soarele pe geamuri. Nu se duc apă. Bine, dragul meu, du-te. Și acum deja 21 de grade, au prins soțul focul cât timp am stat de vorbă cu voi. Da, și în cameră, să vă arăt și în cameră. Da. A fost cald, nu a fost frig. Da, și-o bătut soarele. Aici e 17,9. Deci 18 putem spune.
Și afară, uitați ce. Câte grade arată că afară la soare? Arată 17 grade. 17 grade arată aici la soare. Deci termometru din casă, din bucătărie. Aici îi senzorul. 17 grade la soare, deci este foarte cald. Și mă repet acum, o să vă fac filmulețe și din Franța. Pentru că îmi place cu voi, m-am obișnuit deja, m-am obișnuit cu comentariile voastre și în urma vouă v-ar fi dor că și mie mi-ar fi dor și atunci ca să nu lăsăm să ne atace dorul, m-am gândit că să nu vă las fără filmuleți, de ce am făcut și filmulețul de acum. Mergi după apă, dragul meu? Da, pot să iau șoșoni acum că e cald. Bine, îți dau voi acum să iei șoșonii. Bine, mulțumesc. Te urmăresc de aici. Se vede fântâna foarte bine de aici. Se vede dacă pot să o apropiu. Unde îi? După stâlpul ăla, așa. Da, exact, să-ți în dreptul fântânii acum. Acolo e fântâna. Se vede foarte bine. Așa. Mi-e drag de voi și vă mulțumesc foarte mult că mă urmăriți, că îmi sunteți alături și vă place ceea ce fac. Și mai mult ăsta îmi dă curaj, că dacă nu mi-ați dat voi curaj, poate de mult aș fi renunțat. Dar acum sunt și cei care nu apreciază sau nu le place. Nu mă supăr dacă se dezabonează sau nu mai vor să stea pe canalul meu. Nu mă supăr, sunt supărată că n-am putut să le fac pe plac și lor ca să pot să-i atrag să rămână. Dar oricum eu vă mulțumesc că m-ați urmărit, că mă urmăriți și vă mulțumesc. Vreau să închei filmulețul aici, dorindu-vă în continuare o zi minunată și binecuvântată. Te cerți cu cocoșul? Că strigă, te cerți cu cocoșul? Am glumit. Eu m-am așteptat să ajung decât la Cluj. Da, am venit foarte obosiți de la Cluj. Da, vă salutați și cocoșul vecinului. V-am pupat și ne vedem la nouă filmare.